În episodul de azi din Romontania, un cioban ne dă o lecție. În partea asta la altă, culmea aia lungă, e culmea Oslea. Îi numărăm oile. Nesperat ajungem în vârf. Vine mai încolo. Episodul 11 din Romontania. Suntem iarăși în țara Hațegului. Astăzi vom merge tot în munții Retezat, dar în Retezatul mic. Munții ăștia sunt foarte aproape de Retezatul mare, dar totuși diferă puțin. De ce o să vă explic mai târziu pe traseu. Vârful la care vrem să mergem astăzi este Piatra Iorgovanului, 2100 de metri. Urcarea până acolo este de aproximativ 900 de metri vertical. Întâi o să urcăm abrupt prin pădure și apoi o să ajungem pe culme destul de repede, zic eu, după doar vreo 2-3 km de mers. Retezatul mic, Romontania. La nici 50 de metri de la startul traseului, cumva trebuie să trecem un râu, poate a fost un pod cândva, nu știm ce era. Cert e că acum trebuie să ne întoarcem puțin, să ocolim și să trecem pe unde era un copac picat. Încercăm să recuperăm acum. Atenție foarte mare, dar la prima porțiune când porniți traseul, trebuie să fiți foarte atenți, altfel o să picați în râu. Eram deja obosiți, dar greul de-abia acum începea. O urcare abruptă prin pădure. Într-o poieniță destul de largă, aici suntem între mai multe culmi și cred că suntem cam la jumatea traseului. Oficial acum putem spune că suntem în Retezatul mic. O fi el mic, dar urcarea până aici a fost mare. De notat pentru cine vrea să meargă la Piatra Iorgovanului e că când ajungi în poiana asta, că îi sunt niște stâlpi care au marcaje la distanță de vreo 200 de metri unul de celălalt, dar traseul nu e deloc marcat, adică e doar ierbăraie destul de înaltă și nu e foarte ușor să-ți dai seama care e traseul cel mai bun. Noi momentan, efectiv, urcăm dealul ăsta pe unde ne vine, altceva nu avem ce face. Urcăm de la stâlp la stâlp și mai e ceva de urcat. Hai! Hai, bă! Hai! Hai! Oficial, dealul ăsta nu se mai termină. Urcăm de o oră la el și încă mai avem. Ce părere ai, reușim să-l ducem la capăt? Bă, nu că am avea de ales, trebuie. Suntem obligați. Ajunși sus pe platou, am lăsat greul în urma noastră și ne-am continuat lejer drumul.
La scurt timp însă am întâlnit primele suflete de când începuserăm traseul. Bun, din fericire drumul nu a fost direct până pe vârf pentru că ne-am întâlnit cu cineva pe care nu speram că o să întâlnim. Ne-am întâlnit cu, cum să vă zic, Ion. cu domnul Ion, care are multe Cioban. oi și mulți câini. Cu ciobanul Ion, care are foarte multe oi și foarte mulți câini prietenoși. Ne puteți spune câte ceva despre, nu știu, oi, stâne, zonă, cum vreți dumneavoastră? Da. Păi ce să zic, ne aflăm undeva la vârful Stănulețul Mare. Ăsta e vârful Stănulețul Mare. Aici unde se vede vârful ăsta ascuțit, e ciocul vulturului. Asta din apropiere, nu? Ăsta din apropiere, din stânga noastră, e ciocul vulturului, așa îi se spune. În față avem piatra Iorgovan, de care se spune atât de frumos, se povestește despre ea. O cunosc de la vârsta de 15 ani, când am fost prima dată aici. În față, undeva departe, în zare, unde se vede vârful ascuțit, e vârful Custura. Celălalt vârf din zare de dincolo e vârful Piolele. În partea asta la altă, culmea lungă, e culmea Oslea, muntele Oslea. Din spate, de tot? Da, din spate de tot, culmea lungă și atât de înșirată, de înșiruită, Aha, aha. e muntele Oslea, culmea Oslea, să spun. Frumoasă și culmea, da. Aici fiind foarte multă piatră de var, calcar îi spunem noi, e foarte rău de apă, să știți. Și un singur izvoraj de apă este sub piatra Iorgovanului dincolo, dar acum e seacă cu siguranță. Deci nu, după ce trece luna Sfântul Ilie, luna lui iulie, e seacă. Înțeles. Asta e și diferența între retezatul mic și cel mare, nu? Da, Că da, aici e da, calcar. da, aici e retezatul mic, să spune. Toate culmile astea pe aici ce vedem noi, toți munții ăștia cu calcar, e retezatul mic, cum se zice, după hartă. Da. Și retezatul mare, dacă mergem undeva aici, în culmea asta la altă, o să vedem exact și vârful retezat, undeva departe în zare. Da, și pare o viață foarte grea. După o vreme, ciobanul Ion s-a întors la turma lui, înconjurat din toate părțile de vârfurile retezatului mic. Nu știu dacă vârful Piatra Iorgovanului va fi mai interesant decât întâlnirea cu ciobanul Ion, dar totuși dacă am ajuns până aici o să o ducem până la capăt. E fix acolo, mai avem vreo jumătate de oră de urcat, așa că o să-i dăm înainte pentru că suntem aproape, cam la limită cu timpul, sper să nu ne prindă seara pe aici, eu zic că suntem în regulă. Suntem chiar pe ultima porțiune a urcării, mai puțin de 80-70 de metri de urcat, însă efortul de până acum, îmi spune cuvântul. Cum ești? Nu mai pot. Ok, nu mai poate, ne oprim aici. Final de episod. Cu un efort supraomenesc, am dus la bun sfârșit urcarea și ne-am putut bucura de peisajul din Piatra Iorgovanului. În concluzie, urcarea până în platou n-a fost deloc ușoară, dar odată ajuns și aici am dat peste o priveliște care mă obligă să revin în zonă și să iau la rând toate vârfurile indicate de ciobanul Ion. Până data viitoare, la revedere! I'm dying to hold you. And I hate when you call and I hold you close like I know it's already over. Maybe it's you, maybe it's me. Wish I could work it out in my